Dă-i, te rog, lapte lui tăticu. Hai, dă-i lapte lui tăticu să bei. Dă-i lui tăticu să bei lapte. Hai, dă-i lui tăticu să bei lapte. Hai, dă-i lui tăticu, dă-i. Hai, dă-i lui tata. Ridic sticla mai sus când ajunge laptele. Hai, dă-i lui tăticu lapte. Așa. Tăticu bea lapte, da? Bravo, Bogdan. Hai, mai dă-i lapte. Haide, amu. Haide să beau lapte. Hai, dă-i lapte lui tăticu, Bogdan. Dă-i lapte lui tăticu. Iau tăticu plânge, vrea lapte. Hai, dă-i. Ridic sus. Așa, bravo, bravo. Tăticu nu rămâne flămând la bătrâneț. Hai, dă-i lapte repede că plânge. Tăticu bea lapte, da? Hai, dă-i să bei lapte. Ține sticla strâns. Tata bea lapte, da? Bogdan, de el îți bei tot laptele, ți n-a rămâne mică. E sticla. Hai, be tu. Hai, amu, be tu lapte. Hai, be tu lapte, Bogdan. Hai, be tu lapte, de-am. Hai, be tu. Hai, bea și tu, băian. Tata ți-o așa știi, proporțional. Ridic sticla sus. Mai sus, mai sus, mai sus, mai sus, mai sus. Cască gurița. Hai, beși tu lapte. Hai, bea.